Ceau, dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce bunătate vă întâmpin azi escalop de porc cu ciuperci, rețeta mamei mele. Niște bucăți de carne de porc felii, că de acolo scalopine, pe care le poți tăia cu lingura. Uite aici cât de fain făcute. Sosul e grozav. Aici am două feluri de ciuperci. Am ciuperci șampinion proaspete, rumenite separat și am și niște hribi congelați de mine, pe care i-am pus pentru extra aromă. Și bineînțeles că mărar și pătrunjel verde, musai să pun pe el, că așa îl servește și mama. Și o să vedeți și cu ce garnitură faină îl mâncăm. Da? Hai să vedem cum se face bunătatea asta de mâncare. Pentru escalopul de porc, eu folosesc de obicei spată sau pulpă de porc. A fost o bucată mai mare, important e să poți să o tai contra fibrei, da? Deci nu pe lung, ci așa. Și am reușit să scot niște felii, nu foarte subțiri, oricum ele trebuie bătute. Pentru că asta înseamnă scalopine. Felii subțiri. Schnitzel, că aia înseamnă în limba germană, de la tăietură, de la Schneiden, geschnittenes Fleisch, da? Și aici mai am și niște capete. Am 600 de grame de carne de porc. Echivalent, tot 600 de grame ar trebui să fie și ciupercile și sunt. Pentru că aici am 400 de grame de ciuperci proaspete, șampinion, pot fi albe, brune, cum avem, și aici am 200 de grame de hribi pe care i-am congelat eu. Vă las rețeta hribilor congelați sau puși la borcan și ăștia o să dea o aromă fantastică. Dacă nu aveți așa ceva, puneți 600 de grame de ciuperci proaspete în total să fie. Pentru partea cu carnea o să am nevoie de sare, piper negru proaspăt măcinat, un pic de făină și un pic de ulei. Dincoace, ceapă. Aici am o ceapă mare, tăiată în jumătăți, cam 30 de grame de unt și ciupercile de care am povestit. La final o să pun un pic de mărar, așa pune mama, pătrunjel verde și se mănâncă cu smântână. Asta e pentru servire. Și cu o garnitură la alegere, ne mai gândim ce, de obicei noi cu orez. Facem așa un orez simplu cu legume sau cartofi natur, piure de cartofi, un cuscus, toate merg foarte bine. No, să trecem la treabă. Diferit de rețeta de pe site, o să rumenesc separat ciupercile cu unt într-o tigaie și o să le adaug doar la sfârșit, ca să nu fiarbă atât de mult cu carnea de porc. Ca să nu ne stropim foarte tare, întotdeauna când batem carne, e bine să o acoperim cu folie subțire din asta de plastic. Așa. Cât putem și ca să nu facem zgomot extrem, nu e idee rea să punem cârpătorul sau lopităul, cum se zice la Arad, pe muștergar. Și acum trebuie să mergem pe colțul mesei. Deci colțurile meselor sunt totdeauna cele mai solide. Aici se bate. Da? Deci venim pe colțul mesei, că aici e rezistența maximă. De ce ne avantajează folia? 1. Nu stropește, 2. Nu se lipește carnea de ciocan. Acum întoarcem feliile, le facem și pe verso. Și iar. Și gata. Cu bătutul. Nu mai avem nevoie nici de asta, nici de folie. Și acum vine asezonarea cu sare și piper. Piper proaspăt măcinat. Poate fi și mozaic, nu neapărat piper negru. Dacă tot le-am aici aliniate pe toate, aici le asezonez. Și să vă arăt cum fac. O singură parte le fac și pe urmă le clădesc și iau ele piper de pe unele pe altele. Așa. Sare.
Metoda asta de asezonare pe o singură parte și clădire am învățat-o de la draga de tanti Gabi, Dumnezeu să o ierte, mama lui Andreea și Călin din Arad, profă de franceză care s-a prăpădit prematur. Și tanti Gabi că te-a grozav și am învățat, uite, la șnițele, așa poți să le faci. Și acum ca să fie totul, să avem și pe partea asta, dăm pe aici cu felia asta de carne și culegem tot ce mai e. Bun. Și acum șterg masa și trecem la datul prin făină. Pe o farfurie largă ca să-mi încapă bine pe lungime. Șnițelele, viitoarele scalopine, pun un pic de făină și acum le trec prin făină. Scutul ușor de exces și le pun aici pe margine. Să fie și pe muchii făcute. Și următorul șnițel. Da, avem și rețeta austriacă. Seamănă foarte mult, se numește ram șnițel. E șnițel cu smântână. Și are și la ciuperci. Deci toată Europa face genul ăsta de mâncare, nu numai francezii sau italienii sau nemții. Uite că și la noi e un fel consacrat deja, cel puțin la noi în familie, de 10 de ani. Scalopul de porc cu ciuperci. Făcea și străbunica mea. Că aici cam 2-3 linguri de făină am pus acum. Făina asta o să contribuie la îngroșarea sosului. O să vedeți. Asta care e pe carne deja. Că în timpul gătirii va lega sosul. Și am și firfiricele astea pe care bineînțeles că le pun și pe ele, că se vor mânca. Nu se aruncă nimic. Bun, de asta mai trebuie un pic. Așa. Da, am terminat și cu făina. Pot să spăl aici. Nu, trebuie foarte mărunt, că atâta va fierbe, se va căli și pe urmă va fierbe împreună cu carnea. Din ea se va forma sosul ăla gustos al scalopului. După cum ați văzut, e ceapă mare, asta e cât 2 cepe normale. Na bun, și acum mergem la tigaie cu rumenitul cărnii. Așa, un foc mediu. Exact cratița de cu 10 ani de când am făcut prima oară pentru blog. Un pic de ulei, las la încins și pe o să prăjesc feliile de carne pe ambele părți. Și le scot. Trebuie să-mi pregătesc un recipient în care să le scot după prăjire. Fac probă așa cu un pic de făină să văd ce se întâmplă. E ok. Acum iau feliile de scuturi. Mai bineînțeles că nu aglomerăm tigaia, câte 2 odată o să fac, că sunt foarte mari. Așa. Și uite că la mijloc pot să pun și una din asta mică. Numai bine umplu acolo. Și le las cam 2 minute pe o parte, 2 pe cealaltă. Ele nu se, practic acum își fac numai o crustă. Nu se gătesc complet. Bineînțeles că stropește treaba asta, n-am ce să fac, se face fără capac. Spălăm aragazul după, îl ștergem. Și încă 2 minute și pe verso. Acum le scot aici separat și pun următoarele. Dacă aveți mai multe ture, s-ar putea să trebuie să completați uleiul. În cazul meu e suficient pentru încă 2 bucăți. Un capac de la perforat antistropire e util. Așa, așa și ușiuța mică. Și tot așa, 2 minute pe o parte, 2 pe alta și le scoatem aici. Da. Gata acestea. Mă reduc focul la mic. Am exact cât îmi trebuie grăsime aici, nu mai trebuie să... Dacă scade foarte mult, completăm. Și venim cu ceapa. Peste care o să și pun un praf de sare. Și un
capac. Acum vin cu sarea. Așa. Sarea. O amestec un pic. Și la foc foarte mic, sub capac, o călesc 5 minute. Dar trebuie să devină sticloasă, nu să se prăjească. Iar toată grăsimea asta, stropii ăștia ce s-au sărit din tigaie, cel mai bine să șterg cu cervetă absorbantă, nu cu cârpă udă, că aia nu-ți absorbe. Și atunci când mutăm de aici, vă arăt așa în mare cum se face asta, foarte bine absorbe și normal că după aia spălăm și cu detergent de special, arangazul, dar cu hârtie să absorb grăsimile, dar să nu ne ia foc. Așa. Cum trebuie. Ceapa mi-a deglasat toate fragmentele alea mici de carne ce au fost prinse de la umiditatea cepei, s-au desprins. Mi-ajunge deocamdată. Pun toate feliile aici. Și cu tot zaftul ăsta bun ce s-a strâns, sucul ăsta bun de carne, dar pe tot îl punem aici. Așa. Și am aici cam jumătate de litru de apă fierbinte pe care o să torn. Și acum nu-mi rămâne decât să pun capac și la foc mic, cam 45 de minute, o oră, depinde de carne, până devine fragedă de tot. Și să vedeți că făina asta din crustă se va desprinde și va forma un fel de sos. Un pic de piperiaș mai pun acum. Cu sarea vedem la final. Așa. Și lăsăm tot în pace sub capac să fiarbă încet. Cam o oră. Ne revedem. Ciupercile pentru escalop. Îmi place să las bucăți și mai mari. Da, o să le fac așa, să totuși sunt destul de mari. Le tai în felii mai grosuțe, nu foarte fine. Pentru că ele scad foarte mult. Și n-are rost să le mărunțesc. De pasta așa care nu e foarte mare pot face în paturi fără probleme. Și cum v-am zis în rețeta de pe blog, eu am pus ciupercile de acum la fiert cu toate, dar sunt mai faine dacă se fac separat într-o tigaie cu un pic de unt și un fir de ulei ca să nu se ardă untul și le punem la final peste carne. Să vedeți că e altă experiență. Mai fain. Și ce am uitat să vă zic cu privire la fierberea escalopului, că se poate face și în coctă, în oală sub presiune. În 30 de minute e gata. Mutat din cratița aia sau din tigaie, după ce am pus apa, băgat în coctă frumos și setat 30 de minute de fierbere efectivă. Numai că acolo, atenție, lichidul nu scade, că nu puneți așa mult lichid, nu puneți jumătate de litru, puneți numai 250 de mililitri. Că la coctă nu se scapă de lichid și o să fie ciorbă. Aici am anticipat că într-o oră îmi va scădea bine de tot. S-ar putea să fiu nevoită să și completez. Bun. Pe astea, după cum vedeți, fiind gata tăiate, nu mai am ce să le tai. Poate așa, uite, un pic. Dar pe astea le pun la final, direct în mâncare, nu le mai sotesc, ele sunt umede cum au fost congelate. Și le tai mărunt ca să ce? Să se distribuie aroma asta faină de hribi în toată mâncarea. Numai de aia. Ok, că le-am tăiat frumos când le-am congelat. Bun. Punem tot în bol și așteptăm să le vină rândul la prăjit și pe urmă l-a pus în mâncare. Pus niște ulei și cu untul. De ce punem ulei? Ca să nu se ardă untul. Îi ridică temperatura de rumenire. Putem lucra tot cu lingura de la
escalop și la ciuperci, că tot acolo ajung toate. Las la încins, dar să nu se ardă. Așa. Acum pot pune ciupercile pe astea proaspete, pe fribii punem numai la sfârșit. Foc iute, sare și piper. De la început le pun și le rumenesc fără capac, bineînțeles, că aia vreau să scot apa din ele. Un praf bun de sare. Foc mare, iute. Acum le amestec o dată. Pe urmă, ideea e când vrei să rumenești ceva să nu le tot amesteci, să le lași în pace măcar câteva minute pe o parte, să înceapă să rumenească. Și pe urmă le mai amestecăm. Astea sunt ciuperci rumenite și le și închid focul. Gata. Și le trag deoparte. Și să vedem ce ne face escalopul. Uite ce fain este. Le trag deoparte. Le pot și scoate de aici ca să nu mi se prăjească excesiv. O să le pun într-un castron. Și aici am completat cu apă pentru că au fost ca nebuni. Scăzute numai. A fost un sos foarte gros și am mai pus eu încă 250 de apă și mai are de fiert. La foc mic, mic, mic. Mai lăsăm. Și pe astea le pot scoate aici. Pe ceva. Aici fainez. Ciuperci rumenite. Lăsa că le pui un pic de usturoi acum la final și pătrunjel în garnitură. De ciuperci. Punem și untul ăsta bun. Vezi că nu s-a ars nimic. Aia am vrut să vă arăt în tigaie. Bun. Revenim când e fiert escalopul. Lasă-mi ce face escalopul. Păi ce fain. Stă fiert 45 de minute până acum. V-am zis o singură dată, i-am mai pus lichid. Și acum va scădea din nou. Dar nu i-am pus așa mult. Deci prima oară am pus 500, pe urmă 250. Uite ce fain e. Mai are un pic, dar acum o să-i pun ciupercile. Pun hribii. Și ciupercile rumenite cu tot cu untul ăla bun, să fiarbă tot aici, să se împrietenească gusturile și aromele. Să pun hribi peste tot și ciupercuțe la fel. Așa. Și tot cu capac încă 12-15 minute. Da? Ce spuneți? Ce frumusețe de escalop am făcut. De ce fain s-a făcut și sosul. Carne extra fragedă. Uite, cu lingura o tai. Uite. Fain. Cât de bine miroase, cu ciuperci, cu tot. Neapărat îi pun acum pătrunjel verde și mărar. La ciuperci se potrivește foarte bine mărarul. Mi-am mașinit tocănița aia simplă de ciuperci. Vă las rețeta în descriere, pune mărar la final. Excelent. Da? O frumusețe de escalop de porc cu sos cremos și cu ciuperci. Nu are smântână. Noi ne punem în farfurie dacă vrem. Aici o garnitură simplă de orez cu boabe de mazăre și morcov. Vă las în descriere, este cel mai rapid orez pe care îl face și mama. Și acum să luăm de aici feliile faine de escalop de porc. Uite. Mai am aici bucățele, că săracele s-au dezintegrat. Le punem așa și cu ciuperci și cu sos. De aici cum se desface tot bucățele. Na, ce ziceți, ce bunătate de mâncare. Cine vrea, mănâncă așa. Dar noi le punem și un pic de smântână. Așa e la noi acasă. Și încă un pic de verdeață. Uite aici, cât e de fragedă carne, n-am nevoie de cuțit, de nimic. Cu furculița o mănânc. Mi-au și un pic de orez. Bineînțeles că smântâna asta o pot face așa fain. Cu ciupercă, cu de toate. Dragilor, faceți și voi rețeta. Abonați-vă la Savori Urbane.
Să ne vedem cu bine la următoarea rețetă.